Într-o țară în care numărul cazurilor de violență domestică este în continuă creștere, iar agresorii nu pot fi ținuți la distanță de victime decât dacă sunt monitorizați atent, începând de marți, sistemul de monitorizare electronică s-a extins. Acesta va putea fi folosit și în cazul celor aflați în control judiciar, cauțiune sau arest la domiciliu. Pentru a avea un tablou complet privind sfera de aplicabilitate a sistemului informatic de monitorizare electronică în cadrul acestor proceduri judiciare, la nivelul IPJ Sibiu, în prezent, sunt în lucru aproximativ 100 de cazuri de măsuri preventive în care instanța sau unitățile de parchet au stabilit limite teritoriale. După inducerea în sistemul A, semnalării, organul de supraveghere, precum și organul judiciar care a impus obligația de a porta un dispozitiv electronic de supraveghere, va avea acces, în anumite condiții stabilite de lege, la datele de localizare ale celui care poartă dispozitivul electronic, în scopul verificării respectării obligațiilor cele din persoanei supravegheate. Acesta are un mecanism simplu de funcționare. În cazul celor cu arest la domiciliu sau control judiciar, se montează un sistem care se conectează la un telefon și astfel persoana poate fi urmărită. În cazul dosarelor de violență domestică, aceste sisteme emit alerte atât pentru polițiști cât și pentru victime. Se montează pe piciorul agresorului, iar în cazuri excepționale, dacă e vorba de probleme medicale sau alte aspecte, se poate monta și pe antebrațul acestuia. Aceasta se conectează împreună cu cele două dispozitive pe care le avem în față. Sunt ca niște telefoane mobile, dar au softuri speciale, PureTrack și PureProtect. Unul dintre acestea, PureProtect, stă la victimă, iar celălalt la agresor. Ideea este că atunci când se montează această brățară, toate cele trei dispozitive se împerechează și se conectează la acest sistem informatic de monitorizare electronică. După ce se fac testele inițiale, rămân în lucru și colegii noștri, operatorii de la SIME, pe scurt, monitorizează respectarea sau nerespectarea măsurilor dispuse. În plus, față ceea ce colegul meu a prezentat, avem un senzor. Acest senzor denumit generic beacon, care este montat în cadrul măsurii de arest la domiciliu de către colegii mei în imobilul în care persoana în cauză efectuează măsura arest la domiciliu. Funcționează după același principiu. În ceea ce privește protecția victimelor violenței, în primele 8 luni ale anului s-au emis mai bine de 180 de ordine provizorii de protecție. 75 dintre acestea au fost ulterior prelungite de către instanțele de judecată. Polițiștii spun că se înregistrează o creștere a numărului cazurilor de violență domestică. Eforturile se concentrează pe protejarea victimei și tragerea la răspundere a agresorului, în cazul în care acesta, bineînțeles, respectă măsurile dispuse. Utilizarea acestor sisteme electronice permite o creștere a gradului de asigurare a măsurilor de protecție a drepturilor persoanelor protejate, dar nu reprezintă o măsură de constrângere, ci o metodă de monitorizare, supraveghere, care permite urmărirea modului de respectare a măsurilor dispuse în cazul acestor proceduri judiciare. Polițiștii astfel emit ordine de protecție provizorii în exercitarea serviciilor de serviciu, atunci când constată că există un risc iminent ca viața, integritatea fizică, o libertate unei persoane să fie puse în pericol dintr-un act de violență domestică. În județul nostru, sistemul informatic de monitorizare electronică a devenit operațional începând cu data de 1 ianuarie anul curent. Astfel, în primele 8 luni ale acestui an, polițiștii sibieni au emis un număr total de 185 de ordine de protecție provizorii, 75 dintre acestea fiind transformate ulterior în ordine de protecție de către instanțele de judecată. În aceeași perioadă, polițiștii au intervenit la un număr total de 2205 cazuri de violență domestică, dintre care 882 de intervenții au fost în mediul urban, iar 1323 în mediul rural. La nivel județean, în primele 8 luni ale anului 2024, numărul faptelor penale în domeniul violenței domestice a crescut un procent de 9,12% față de aceeași perioadă a anului trecut. Numeric, de la 537 de fapte la număr de 586 de fapte. Astfel, au fost înregistrate creșteri față de perioada similară a anului trecut, mai mult la infracțiune de amenințare, de la 42 la 72 de fapte. Pentru infracțiune de lovire sau alte violențe, nivelul este același, cu o diferență de o singură faptă. Iar pe partea de nerespectare a ordinelor de protecție, de la 64 la 75 de fapte.
Cei care nu respectă prevederile ordinelor de protecție se aleg cu dosare penale. În acest sens, în cursul acestui an au fost înregistrate 58 de astfel de infracțiuni. În ceea ce privește ordinele provizorii, cele emise de poliție cu o valabilitate de 5 zile, au fost înregistrate 17 infracțiuni, cele mai multe dintre acestea fiind comise în mediul urban. În 46 de situații a fost pusă în aplicare măsura de obligare a agresorului de a purta permanent un dispozitiv electronic de supraveghere, reprezentând aproximativ 14% din totalul ordinelor de protecție provizorii emise și ordinelor de protecție emise de instanțele judecătorești. 3 din cei 4 accidentați în evenimentul rutier de duminică de pe Hula Bradului au fost externați. În spital a mai rămas o femeie de 65 de ani. Aceasta este acum îngrijită de către medicii secției de ortopedie a Spitalului Județean Sibiu. Femeia a suferit mai multe fracturi în urma accidentului. 4 pacienți au fost aduși de urgență la Spitalul Clinic Județean de Urgență Sibiu în urma unui accident rutier care s-a petrecut la data de 29 septembrie la Hula Bradului. Dintre aceștia, 3 au plecat acasă cu recomandări, însă pacienta în vârstă de 65 de ani a rămas internată în cadrul secției ortopedie politraumatizată, având mai multe fracturi. La momentul actual se află sub supravegherea medicilor și primește tratament de specialitate. Reamintim faptul că accidentul s-a produs în cursul zilei de duminică pe sensul de urcare spre Brașov în zona Hula Bradului. O femeie de 34 de ani din Bacău a pierdut controlul mașinii, a ajuns pe contrasens și a lovit o mașină condusă regulamentar spre Sibiu de către un șelimbărean de 46 de ani. Mașina lovită a fost ulterior proiectată într-un microbuz de marfă condus spre Sibiu de către o femeie de 48 de ani din Alba. După câteva zile cu ploi și temperaturi scăzute, începe să bate vântul. Meteorologii au emis o informare de intensificare ale vântului valabilă pentru toată țara. Cel mai rău va fi în zona Dobrogei. În intervalul menționat, vântul va avea intensificări în regiunile estice, sud-estice, sud-vestice și la munte, cu viteze de 40-55 de km pe oră. Iar pe crestele Carpaților meridional și de curbură, rafalele vor depăși 70-80 de km pe oră. În regiunile estice și sud-estice, ploile vor continua și pe arii restrânse se vor acumula 10-15 litri pe metru pătrat, anunță specialiștii ANM. Începând de miercuri, vremea se încălzește ușor. La Sibiu, spre exemplu, mijlocul săptămânii aduce maxime de până la 19 grade. Joi va fi și mai cald, mercurul din termometre urcă până la 23 de grade, iar soarele își face simțită prezența. De vineri este posibil să revină ploile, iar maximele să nu mai treacă de 16-17 grade. Temperaturile minime se vor situa între 7 și 10 grade Celsius. Primăria mai face un pas pentru modernizarea imobilului Maria Tereza de pe strada Gladiolelor. Contractul pentru finanțarea lucrărilor a fost semnat la finele lunii trecute. Reabilitarea clădirii, care va fi ulterior dată spre folosință școlii 18 de pe strada lungă, va costa peste 70 de milioane de lei. Mai bine de jumătate din sumă provine însă din fonduri europene. Lucrările efective ar putea începe cel mai probabil anul viitor. Primarul Astrid Fodor a semnat contractul de finanțare din fonduri europene nerambursabile a proiectului de reabilitare a imobilului istoric Maria Tereza, situat pe strada Gladiolelor, numărul 4 și numărul 6, unde vor fi create spații pentru educație. Următorul pas în acest proiect este semnarea contractului pentru elaborarea proiectului tehnic, procedura de achiziție apropiindu-se de încheiere. Ulterior, Primăria Sibiu va iniția procedura de achiziție pentru execuția lucrărilor propriu-zise. Din fonduri nerambursabile, Municipalitatea Sibiana a primit pentru acest proiect suma de 44,38 de milioane de lei. Restul, de puțin peste 26 de milioane de lei, vor fi cheltuiți din vistieria locală. La finalul proiectului, în imobil vor fi amenajate 26 de săli de clasă, 11 ateliere și laboratoare, 5 cabinete, o sală multifuncțională, o bibliotecă și mai multe spații administrative. Imobilul va beneficia de lucrări de consolidare, restaurare și eficientizare energetică. În plus, se vor face și elementele arhitecturale. Astfel, clădirea se va bucura de consolidare, înlocuirea completă a învelitorii, reabilitarea șarpantei, reabilitarea instalațiilor de utilități, înlocuirea sistemului de încălzire actual cu unul bazat pe energie regenerabilă, înlocuirea tâmplăriei, termoizolare cu plăci minerale montate pe interior, refacerea fațadelor și montarea unui sistem inteligent de control al consumului de utilități.
Investiții de aproape 10 milioane de lei pentru nou-născuții de la secția de terapie intensivă a județeanului. Consiliul Județean a reușit să semneze contractele de finanțare pentru 8 dintre cele 10 proiecte care au primit bani prin PNRR. Valoarea totală a celor 10 loturi este de peste 14 milioane de lei. Astfel, în următoarele 4 luni ar putea să ajungă la spital și echipamentele comandate. Datorită acestui proiect, la Sibiu va funcționa a doua bancă de lapte matern din România, care va permite ca micuții internați să poată fi hrăniți cu lapte de mamă. De asemenea, vor fi înlocuite în totalitate echipamentele ce deservesc 5 paturi din cele 10 existente și se vor achiziționa 2 paturi noi. În plus, secția va fi dotată cu echipamente de screening care permit identificarea afecțiunilor cardiologice, oftalmologice sau a malformațiilor cu mese de resuscitare, aparate de susținere a respirației, echipamente de intervenție în caz de asfixie și hipotermie, anunță oficialii Consiliului Județean Sibiu. Printre echipamentele comandate se numără dispozitive și monitoare de administrare a medicației în terapia intensivă neonatală, echipamente de diagnostic a nou-născuților, echipamente pentru diagnosticul renopatiei de prematuritate, mobilier pentru centrul de instruire, echipamente pentru dotarea bucătăriei dietetice, dar și manechine și simulatoare pentru resuscitare în cazul urgențelor neonatale. Bărbatul care a ajuns la spital vineri după ce a căzut de pe o mașină de salubritate este în continuare internat la Spitalul Județean. Acesta este îngrijit de către medici de la secția de neurologie. Din fericire, acum se află în afara oricărui pericol. Pacientul în vârstă de 61 de ani a fost adus la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Clinic Județean de Urgență Sibiu în data de 27 septembrie, având un traumatism craniocerebral și mai multe traumatisme. La momentul actual, bărbatul este internat în cadrul secției neurologie pentru investigații, tratament de specialitate și supraveghere, este conștient, cooperant și stabil. Reamintim faptul că bărbatul a suferit mai multe traumatisme, printre care și unul craniocerebral, după ce în cursul zilei de vineri s-a dezechilibrat și a căzut pe asfalt de pe exteriorul unei mașini de salubritate. În cauză a fost deschisă și o anchetă, cazul fiind încadrat ca accident de muncă. Bărbatul accidentat are 61 de ani și este din județul Vâlcea. În ciuda pericolului la care se expun muncitorii firmei de salubritate, obișnuiesc adesea să se deplaseze în zonele la care trebuie să curețe puberele, folosind treptele de urcare spre cuva mașinii. Acestea sunt amplasate în exteriorul mașinii de gunoi.